videoul de astăzi am ales o rețetă de pește cu o garnitură de roșii sherry la cuptor. Peștele ales este o doradă regală care se întâlnește atât în Oceanul Atlantic cât și în Marea Mediteraneană. Un lucru interesant legat despre structura biologică a acestui pește este faptul că se naște mascul, iar după 3 ani se transformă în femelă. Cea mai mare parte a acestui pește provine din acvacultură, unde Grecia conduce detașat în exportul ei. Ca și calități, este un pește cu puține oase, cu o textură fină, gustoasă și fără grăsime. O să folosesc 2 pești, deoarece unul vreau să-l fac file, iar celălalt o să-l gătesc întreg. Primul lucru, aducem apa în punctul de fierbere. Un mic truc pe care folosesc pentru a nu alneca crăpătorul este acela de a așeza de desubt o cârpă sau un șervețel umed. În acest fel, crăpătorul va avea o aderență mult mai mare. Roșiile pe care le-am folosit sunt roșii sherry prunișoare. Diferența dintre ele și cele normale se găsește mai ales în dulceața lor și în textură. Cu vârful unui cuțit crestăm roșia în formă de cruce. Separarea cocii de pulpă se va face mult mai ușor. Când apa a ajuns la punctul de fierbere, lăsăm exact 1 minut. Letim cu apă rece pentru a le opri gătirea lor, iar rând pe rând le degojim pe toate. Cu ajutorul unui cuțit îndepărtăm solții de pește și anume radem peștele de la coadă înspre cap. Dezinfectăm și cu puțină lămâie. După care tamponăm cu șervețel. Imediat după aripa peștelui vom face tăietura. Filetarea se va face tot timpul de la cap înspre coadă, deoarece nu vrem să folosim cuțitul contra oaselor. Introduci cuțitul aproximativ 2 cm, după ce am trecut de coaste, străpungem cuțitul până pe partea cealaltă. La fel și pe partea cealaltă. Eliminăm și partea nefericită cu oase, deoarece într-un file nu ar trebui să se găsească așa ceva. Poți să folosești un cuțit la fel cum am folosit și eu, sau poți foarte simplu să folosești și o pensetă de pește. Celălalt pește o să-l gătesc întreg, ceea ce înseamnă că va trebui curățat și în interior. Cu vârful unui cuțit desenez o linie frumoasă aproape de capul peștelui. După care scoți tot ce nu ai nevoie. Crestăm peștele, însă nu foarte adânc, iar acolo vom face loc de rosmarin și usturoi. Sare și piper, după care frecăm bine pentru a intra condimentele bine în pește. Așezăm în tavă peștele împreună cu roșiile. Roșiile vor avea nevoie doar de ulei de măsline, sare și piper. Scoatem fileul împreună cu roșiile, iar peștele întreg va avea nevoie de încă 10 minute. Așa va arăta produsul final, un preparat potrivit atât pentru prânz cât și pentru cină.